Bună, dragii mei, și bun venit alături de noi pe canalul Divergent. Astăzi vă vom prezenta un subiect de actualitate, unul care arde și impune o anumită atitudine și gândire. Acest subiect se numește Tancul românesc TR-85, articol adaptat. Cel mai mare blindat din dotarea actuală a forțelor terestre române este tancul TR-85, dezvoltat 100% la noi în țară, având la bază modelul sovietic T-55. Acesta este tancul de bază al armatei române. Cântărește 50 de tone și poate atinge o viteză de 60 de km pe oră. A fost modernizat în anul 2000 la nivel M1 și denumit Bizonul. Este compatibil cu standardele NATO și a participat la o mulțime de exerciții militare comune. După evenimentele cunoscute sub numele de Primăvara de la Praga, din 1968, Republica Socialistă România a adoptat o nouă doctrină națională de apărare ce necesită o industrie proprie de armament. În aprilie 1968 este prezentat Consiliului de Apărare al țării un raport privind fabricarea tancurilor în România. La 13 octombrie 1972, acest raport este aprobat. Programul de fabricare a fost demarat pe 13 mai 1974. Tancul urma să aibă o greutate de aproximativ 40 de tone, un tun de calibru 100 mm și un motor de 800 de cai putere. Primul pas către proiectarea unui tank românesc a fost obținerea unei licențe pentru fabricarea a 400 de tancuri T-55, adaptate însă cerințelor armatei române și posibilităților industriei naționale. Așa s-a născut versiunea românească a tancului sovietic T-55, care a fost denumită TR-77, fiind proiectată între anii 1974 și 1980. Varianta finală a fost denumită TR-77-580, tank românesc model 1977 cu motor de 580 de cai putere. Acesta a fost fabricat între 1979 și 1985. În același timp, cu proiectarea tancului TR-77, au fost aprobate și cercetările pentru dezvoltarea unui sistem energetic de mare putere capabil să genereze peste 800 de cai putere. Proiectarea motorului s-a realizat între anii 1974 și 1982. Acest lucru a fost realizat de către Institutul Național de Motoare Termice. La finalul cercetărilor, motorul dezvolta 830 de cai putere. Tot în același timp, transmisia hidromecanică a fost dezvoltată de către IC Sitem București, având la bază modelul proiectat de Hidromecanica Brașov. Deci, se puneau bazele unui nou tank, de data aceasta 100% gândit de inginerii români. Noul tank, proiectat între 1978-1986, a fost denumit TR-85-800, tank românesc, model 1985, cu motor de 800 de cai putere. Producția acestuia a fost realizată între anii 1986 și 1990, cu un ritm mediu de 100 de exemplare pe an, la fabrica de mașini grele speciale a întreprinderii 23 August din București. TR-85. Înainte de TR-85, România a creat două modele incipiente de tancuri numite TR-77 și TR-580. În paralel, intraseră în asamblare locală și T-55, cele de origine sovietică. Inevitabil, și modelele românești incipiente semănau, iar la nivel de inginerie existau soluții comune. Totuși, pentru TR-85 se pusese marea miză în crearea unui tank ce trebuia să fie mai modern, mai bun și complet localizat la sursa componentelor. Până astăzi, despre TR-85 se spune că ar fi doar o variantă perfecționată a tancului sovietic T-55, însă până și prin materialele de demult, inginerii negau asta, inclusiv la nivelul construcției esențiale a tancului. Dezvoltarea lui TR-85 a început în 1978, luându-se în considerare experiența obținută de la tancul TR-77. Tancurile sovietice foloseau un motor V12 diesel, însă pentru noile tancuri proprii, România își dorea motoare proprii sau venite din Occident. A fost țintit tancul german Leopard 1,
dar producătorul din Republica Federală Germană de atunci a refuzat transmiterea de inginerie către România, care era încă parte a pactului de la Varsovia. Așa că Institutul de Motoare Termice a dezvoltat un motor V8 propriu, însă cu inspirație profundă de la designul tankurilor germane. Dezvoltarea motorului a durat peste 6 ani, iar dezvoltarea tankului propriu-zis a durat și mai mult, până în anul 1986. Totuși, propulsorul diesel turboaspirat rezultat avea 830 cai putere, depășind ținta de 800 cai putere pe care o avuseseră inginerii. Și cutia de viteze a fost una dezvoltată local, iar viteza maximă a tankului era de 60 de km pe oră. Primele tankuri produse au avut probleme de fiabilitate cu scurgeri constante de ulei din cutie și motor și la precizia tragerii din cauza electronicii precare. Iată caracteristicile tankului TR-85. Greutate 50 de tone, lungime 9,92 metri, inclusiv țeaua de tun, lățime 3,43 metri, înălțime 2,38 metri, echipaj 4 persoane, blindaj 200 mm stratificat, șasiu oțel plus tungsten 320 plus 20 mm blindaj suplimentar la turelă. Armament principal, un tun 100 mm cu țeavă ghintuită 41 de proiectile, armament secundar, o mitralieră PK cu axială 7,62 mm, 4595 de cartușe, o mitralieră antiaeriană DSHK 12,7 mm, 750 de cartușe, un lansator de grenade, 6 tuburi, 81 mm, 20 de grenade fumigene. Motor model 8VS A2T2M, diesel, 8 cilindri, 4 timpi, supraalimentat, 830 cai putere. Putere specifică, 17,2 cai putere pe tonă, transmisie hidromecanică, suspensie bară de torsiune, autonomie 400 km, viteză maximă 60 de km pe oră. TR-85 M1. În martie 1994, statul major român a inițiat programul de modernizare a tankurilor TR-85 prin ordinul numărul 1429. La 14 aprilie 1994, programul de modernizare a fost aprobat de Consiliul Suprem de Apărare a țării și dezvoltarea noului tank, denumit oficial TR-85M1 Bizonul, a început în 1996, când au fost construite 2 prototipuri. Scopul programului a fost de a moderniza TR-85 la standardele NATO prin îmbunătățirea puterii de foc, protecției, mobilității, sistemelor de comunicații și a fiabilităților motorului, transmisiei și sistemului de frânare. Programul de modernizare a implicat atât companii străine, majoritatea dintre ele din Franța, precum Aerospațiale Matra, Sagem, Colmorgen Artus, Racal, cât și companii locale de apărare precum Consorțiul Militar ROARM, Metra, Agenție de Cercetare, Echipamente și Tehnologii Militare, Electromagnetica, FAUR, Elprof, Aerotech, IORE, ProOptica, Artego, Arsenal Reșița, Metav, Forsev, Anticorozivul, IMI, Rolast, Aerostar și IOL. Rezultatul programului de modernizare, tankul TR-85M1, a fost realizat conform standardelor NATO, acestea fiind obligatorii odată cu aderarea la această alianță. În urma acestor modificări, TR-85M1 este de fapt un tank nou, complet diferit de T-55, fiindcă are șasiu modificat, extins, un motor diferit, o turelă nouă și sisteme îmbunătățite de conducere a focului. Versiunea modernizată adaugă o placă de protecție împotriva minelor și o bară pentru șofer, ceea ce mărește protecția împotriva minelor și a dispozitivelor explozive improvizate. De asemenea, tankurile TR-85 mai vechi au un scaun convențional al șoferului fixat pe podea, în timp ce versiunea M1 are un aranjament asemănător cu hamul de parașute. În acest fel, șoferul nu are contact cu carena decât pe pedale și se află în afara zonei undei de șoc a minelor terestre care explodează sau IED.
Armamentul principal al TR-85M1 este tunul de tank cu ghinturi A308 de 100 mm, o adaptare a tunului antitank remorcat M1977, realizat de Arsenal Leșița, care a fost montat și pe tancurile TR-77. TR-85M1 are o cadență de foc de aproximativ 4-7 cartușe pe minut și poate transporta până la 41 de proiectile în interiorul tancului. Țeava pistolului este prevăzută cu un evacuator și are manșon termic. Tancurile TR-85 folosesc un încărcător manual. Versiunea modernizată are o serie de îmbunătățiri pentru a crește fiabilitatea pistolului. Tamponul hidraulic a fost îmbunătățit prin înlocuirea etanșării din cauciuc, iar electroeroziunea stratului de crom din tamponul hidraulic și recuperatorul a fost îndepărtată prin modificarea procesului de proiectare și fabricație. Pentru a crește puterea de foc a tancului TR-85M1, cartușul BM421SG, cunoscut la nivel internațional sub numele de cartuș M309, a fost dezvoltat în cooperare cu Israel ca parte a programului de modernizare început în 1996. Realizat de Aerotech SA din București și comercializat de ROMARM SA, proiectilul BM421SG poate pătrunde 444 de mm de RHA-IE la 90 de grade la 500 de metri, 425 de mm la 1000 de metri și 328 de mm la 4000 de metri. Pistolul este stabilizat electric pe două axe prin sistemul de stabilizare asistată de computer EADS. Noul sistem de stabilizare îmbunătățește precizia pistolului principal și reduce timpul de angajare a țintei, temperatura turelei, zgomotul, pericolul de incendiu și întreținerea. Turela are rulmenți cu elemente de rulare RKS, rulmenți cu role, pentru a asigura o mai bună stabilizare a pistolului A308. Periscopul telescopic cu vederi de zi pentru tuner are un telemetru laser integrat, distanță de măsurare de la 200 de metri până la 5000 de metri și un reticul electronic. Deasupra țevii pistolului se află un vizualizator termic Sagem Matis, conceput pentru a funcționa la lungimi de undă între 3 și 5 micrometri în banda spectrală. Inițial, tancurile TR-85M1 aveau un vizor termic Sagem Alice inferior 8-12 micrometri în bandă spectrală pentru gunner, prezent acum în configurație de export. Șoferul are un vizor de noapte pasivă AON-BI, care este de asemenea dispozitivul standard de vedere pe timp de noapte pentru trăgătorul de pe tancurile mai vechi TR-85. TR-85 inițial era propulsat de un motor diesel cu injecție directă turbo cu 830 de cai putere, 8 PS A2T2 în 4 timpi, 8 cilindri răcit cu lichid și o transmisie hidromecanică THM 5800 cu 6 trepte, 4 înainte, 2 înapoi, angajarea sub sarcină, un flux de putere în cursă dreaptă și 2 fluxuri de putere în viraj cu transmisie finală planetară, oferindu-i o viteză maximă controlată de 50 de km pe oră pe drumurile asfaltate. TR-85M1 are o versiune îmbunătățită a motorului original. Noul 8VS A2T2M oferă 860 de cai putere și are o viteză maximă pe drum de 60 km pe oră. Cu toate acestea, deoarece greutatea rezervorului a crescut de la 42 de tone la 50 de tone, raportul putere-greutate a fost redus de la 19,7 la 17,2 cai putere pe tonă. În 2002, un rezervor TR-85M1 a fost testat cu un motor V12 Iveco de 1200 cai putere, dar nu a intrat în producție. Prototipul a fost menționat ca tank TR-85M2 în unele surse, însă nu există nicio dovadă că armata română a folosit vreodată această denumire. Rezervorul are o autonomie maximă pe drum de aproximativ 400 km și poate fi echipat cu 2 rezervoare opționale de combustibil de tip tambur de 200 de litri în spatele vehiculului pentru o autonomie de funcționare crescută. La fel ca seria T54-55,
TR-85 are un fascicul de desfacere și un snorkel pentru a permite traversarea râului, montat în partea din spate a carenei. Pentru a satisface cerințele de putere ale noului echipament, a fost instalat un grup electrogen Colmorgen. Noul sistem de generare a energiei asigură 20 de kW de tensiune stabilă. TR-85 M1 are un aspect tipic al rezervorului, compartimentul șoferului în față, compartimentul de luptă în centru și compartimentul motorului în spate. Echipajul de 4 oameni este alcătuit din comandant, șofer, trăgător și încărcător. Trapa șoferului se află în partea din față, stângă, a acoperișului carenei. Comandantul este așezat pe partea stângă a turelei, cu trăgătorul în față și încărcătorul în dreapta. TR-85 M1 are un compartiment îngust pentru echipaj, o trăsătură a seriei T54-55. Deși are un șasiu extins, spațiul suplimentar este folosit de motorul mai mare. Are de asemenea o forfotă de turelă, dar acest lucru nu ajută la confortul echipajului din cauza echipamentelor adăugate în versiunea modernizată. Deși nu există limite de înălțime pentru recruții de tancuri din armata română, înălțimea maximă recomandată este de 1,68 metri, deoarece, în practică, oricine mai înalt trebuie să stea într-o poziție inconfortabilă cu mișcare fizică limitată. Sistemul de comunicații constă din transceiver HF și UHF cu salt inteligent de frecvență și criptare. Echipajul dispune de interfon cu 4+1 posturi. TR-85 M2. Într-un articol din Observatorul Militar legat de situația sumbră în care se află industria națională de apărare, directorul ROMARM, Dan Tache, a făcut prima referire în cadrul unui interviu despre existența proiectului de modernizare a tancului TR-85 la standardul TR-85M2. Zvonurile despre TR-85M2 au circulat pe internet de ani buni în diverse medii online, speculându-se intens despre intenția dotării acestei variante cu un tun de 120 de mm și un motor de 1200 cai putere, zvonuri care nu au fost susținute de niciun document oficial care să certifice o astfel de configurație, cu excepția unui studiu derulat în 2002 despre o posibilă remotorizare a tancului TR-85M1 cu un motor Iveco de 1200 cai putere, studiu care ar fi putut alimenta zvonurile mai sus amintite. Articolul din Observatorul Militar nu face nicio referire despre cum anume s-ar putea deosebi TR-85M2 de TR-85M1. Concluzie. Avem o multitudine de exemple în lume în care tancuri mai vechi decât TR-85 au primit modernizări, unele chiar de ultimă generație. Toate aceste soluții ar fi trebuit să ajute la proiectarea unui kit care să ducă TR-85 la nivelul M2, care să poată lupta cel puțin de la egal la egal cu aproape orice tank și chiar să domine pe multe dintre ele. TR-85M2 ar fi putut să fie un produs care, cu modernizările de rigoare, să satisfacă rapid nevoile pe termen scurt și mediu ale forțelor terestre române. Ca să construiești un tank nou de la zero, e aproape imposibil pentru industria românească. Acest lucru nu mai fac nici măcar marile economii ale lumii. Avem exemple: Germania cu Panther Kf-51, o evoluție pe șasiul lui Leopard 2, SUA cu Abrams X, o evoluție pe șasiul lui Abrams, și Rusia cu T-14 Armata, care se pare că acesta are la bază un șasiu de T-90. Nu știu câți ani îi va lua industriei de apărare românești să contribuie la dezvoltarea unei noi generații de tancuri, și asta probabil doar într-o colaborare cu alte țări partenere, dar probabil acest lucru nu se dorește din vari motive. Cred că în inciziunea conducătorilor e mai simplu să cumperi, chiar dacă acesta nu îți satisface în totalitate necesitățile tale. În cazul României, consider că cea mai bună soluție este proiectarea unei turele pentru actualul șasiu TR-85M2. Acesta putea să fie cel mai bun răspuns preț-capacitate combativă care putea fi dat armatei române, deoarece nu ne permitem să construim de la zero un tank,
și nici să exploatăm echipamente prea sofisticate și costisitoare pentru a nu fi apoi copleșiți de problemele de fiabilitate ale sistemelor cu care e echipat acest tank. În calitatea lor de lideri politici și militari ai unei țări cu foarte multe probleme financiare, aceștia trebuie să folosească resursele financiare cu înțelepciune. Ar fi nesăbuit să cheltuiască de 5 ori mai mulți bani pentru a obține un tank principal de luptă, fie el Abrams, atunci când poți moderniza sau naturaliza unul pe care ți-l permiți. Trebuie luat în considerare nivelul de educație a potențialului combatant. Puține țări, cu excepția țărilor industrializate avansate, își pot permite timpul și resursele necesare pentru a antrena soldați pe astfel de tancuri foarte avansate, cu atât mai puțin pe jucăria costisitoare numită Abrams M1A2 SEP V3. De ce spun asta? Pentru că în timp ce unele țări au luxul de a folosi tancuri scumpe de înaltă tehnologie pentru luptă, realitățile războiului au arătat că pierderile cauzate de astfel de arme scumpe nu pot fi suportate de orice țară. În cel de-al doilea război mondial, Tiger 1 și 2 sunt un exemplu clasic de dezvoltare și cheltuieri risipitoare. Sovieticii au trimis 10 sau mai multe T-34 ieftine pentru fiecare tank Tiger pe care Germania le-a pus în câmp. Cumpărarea unui tank de luptă pe care puțini combatanți îl pot opera, întreține și repara în condițiile câmpului de luptă este un dezavantaj total și inacceptabil pentru țările sărace sau medii și va contribui decisiv la pierderea oricărui război. Trebuie să fii capabil să te antrenezi și să sprijini tancurile pe care le pui în teren dacă vrei să eviți o mulțime de probleme. Dacă nu ești o națiune bogată, un tank de generație mai veche modernizat este mai accesibil și îți va permite să susții antrenamente și exerciții care ajută atât echipajul cât și ofițerii să câștige experiență, astfel încât aceștia să le poată folosi foarte eficient. Cel mai bun rezervor din lume este aproape lipsit de valoare dacă îți poți permite doar unul și dacă nu poți petrece timp îndelungat în el, antrenându-te cu el din cauza costurilor de exploatare și a muniției foarte scumpe. Echipajul este cel care face tankul eficient și nu invers. Un tank ieftin, fiabil și cu tehnologie medie poate fi un adversar letal dacă este folosit corect de un personal inteligent și foarte bine instruit. Nu sunt expert, dar după părerea mea, România trebuia să modernizeze TR-85 la nivel M2 și abia pe urmă să cumpere un sistem compatibil ca o completare la ceea ce are, mai ales că investești 1 miliard de euro pentru un singur batalion Abrams, fie el M1A2 SEP V3. Consider că la banii ăștia puteam moderniza lejer 3 batalioane TR-85 la nivel M2. Astfel vom risipi banii aiurea și cu un singur batalion nu vom face față niciunei provocări, indiferent de unde vine aceasta. Dragii mei, atât pentru astăzi. Ne vom auzi data viitoare cu un nou material, la fel de interesant. Dacă v-a plăcut ceea ce vedeți, ce auziți, dați un like și un share, vă rog, să afle toată lumea. Și abonați-vă la canalul nostru. Vă mulțumim!